Salvați cea mai sigură metodă de a spăla gecile în mașina de spălat, fără a le distruge de la prima spălare. Această metodă este super utilă, mai ales pentru cei care nu au uscători de rufe, la fel ca mine. În a arunca geaca în mașina de spălat, trebuie să ne ocupăm de zonele acestea de trafic greu, cum le numesc eu. Guler, mâneci, sub braț, partea de jos a gecii. Pentru aceasta, în puțină apă călduță, vom pune câteva picături de gel de vase și cu un burete curat degresăm aceste zone. Nu exagerați cu gelul de vase, câteva picături sunt suficiente pentru a degresa, după cum am spus, acele zone de trafic greu. După ce veți curăța manual aceste zone, geaca voastră va fi aproape curată, prin rezultat nu vom avea nevoie de un ciclu lung de spălare, ceea ce înseamnă că nu vom distruge puful din interior. Înainte să o băgați la spălat, închideți fermoarul și întoarceți geaca pe dos. Acest lucru este foarte important pentru a-și menține forma. Geaca noastră este pregătită. Spălăm câte o singură geacă pe rând, folosind foarte puțin detergent lichid. Niciodată la mai mult de 30 de grade și maxim un ciclu de spălare de 30 de minute. S-a terminat ciclul de spălare, acum urmează stoarcerea. 2 prosoape curate și uscate, puse peste geaca noastră. Setăm programul de stoarcere și așteptăm. Geaca va ieși aproape uscată, pentru că prosoapele au absorbit toată umezeala. Puteți vedea cât de pufoasă este chiar dacă este umedă. O uscăm pe o suprafață plană și gata. Mai multe chestii utile pe pagina mea.